Ansamblul monumentelor istorice, Biserica Sfântul Gheorghe și ruinele Curții Domnești sunt situate în zona centrală a orașului Hârlău. Aici, la intrarea în perimetru istoric, până în 1904 s-a aflat turnul clopotniță al bisericii. În anii 1980, acesta a fost înlocuit de o zvoniță, o clopotniță simplă construită din beton la est de biserică, în imagine. În secolul XIV existau deja aici o curte domnească și o biserică, dar acestea au fost total reconstruite de Ștefan cel Mare, voievodul Moldovei. În timpul domniei fiului său, Petru Rareș, este pictată în exterior, aceasta fiind prima pictură exterioară a unei biserici în Moldova. Acum nu vedem nicio pictură exterioară pentru că aceasta a fost acoperită cu mortar în 1791, după care în 1904 a fost total distrusă, biserica fiind placată cu piatră și cărămidă aparentă. Biserica a trecut prin mai multe refaceri și modificări. A fost refăcut acoperișul, larg evazat, având inițial menirea de a proteja pictura exterioară. Pe fațada vestică, portalul în stil gotic conține copia după Pisana din 1492 a ctitorului Ștefan cel Mare. Biserica este compusă din altar, naos și pronaos, la care s-ar adăuga tainița și necropola. Cercetările arheologice din 2001-2002 au identificat sub actuala biserică ștefaniană altele două mai vechi. Prima, posibil de secol XIII, a fost construită în stil romanic, iar a doua avea chiar dimensiuni mai mari decât cea de acum. Pictura exterioară și cea interioară a pronaosului au fost făcute în timpul lui Petru Rareș de către zugravul grec Gheorghe din Tricala. Peretele vest al pronaosului este pictat cu scene din primele sinoade ecumenice. Pe podeaua pronaosului vom vedea pietre de funerare provenind de la cele 16 morminte identificate prin lucrările arheologice recente. Bolta cu 8 arci a pronaosului este unicat arhitectural printre bisericile ștefaniene. Timpanul spre naos, pictat cu scene din viața Sfântului Gheorghe, este o rămășiță din fostul perete care separa naosul de pronaos, tăiat sub forma aceasta în 1791. Ferestrele mari în stil gotic ale pronaosului au fost acoperite în timpul lui Petru Rareș pentru a permite extinderea picturii exterioare și interioare, dar au fost readuse la forma inițială în 1904. Îl vedem pe părintele Tincu Dumitru oferindu-ne explicații. Dumnealui este preotul Pahrou, sub care în 1994 au fost reluate slujbele. Pe rămășița dinspre naos a fostului perete despărțitor este pictată o figură feminină, identificată cu Maria Voichița, ultima soție a ctitorului și făcând parte din fostul tablou votiv, scena pogorârii Sfântului Duh pe absida sudică. Altarul și parte din naos nu au fost pictate în timpul lui Petru Rareș, ci în timpul lui Ștefan cel Mare. Toate picturile bisericii au trecut prin mai multe refaceri, repictări, curățiri, mai mult sau mai puțin reușite. Vedem imagini din altar în care se remarcă Sfânta Masă, datând din vremea lui Ștefan sau a bisericilor anterioare. Tăblia mesei este ușor asimetrică. Altarul păstrează pictura ștefaniană. Catapeteazma datează din perioada lucrărilor făcute în 1791 de spătarul Mihai Racoviță. Totuși, icoanele mari, cum ar fi și aceasta, de hrama Sfântului Gheorghe, sunt mult mai vechi. La fel și icoana Maicii Domnului. Pictura interioară are multe zgârieturi și inscripții, dar multe din aceste grafite sunt valoroase fiind vechi de secole, sunt scrise în multe limbi, iar unele se referă la celebrități cum ar fi cărturarul Udrâște Năstorel 1655, regele Poloniei 1691 și țarul Moscovei Petru I 1711. Scena răstignirii pe bolta absidei nordice. Pictura respectă canoanele, deasupra trecerii spre pronaos fiind pictată scena adormirii Maicii Domnului. În această biserică au fost unși ca domnii Moldovei Petru Rareș și Alexandru Lăpușneanu. Ctitorirea de către Ștefan cel Mare a acestei biserici în 1492 încununează reconstruirea din temelia Curții Domnești în 1486 și ale cărei ruine le vom vedea la sud de biserică.
Ghidul nostru, profesorul de istorie Traian Anton, explică dispariția curții domnești prin folosirea pietrelor de către localnici în secolele 19-20. Pisania originală a curții domnești, datând din 1486, a fost chiar recuperată de la temelia unei case. Vechea curte domnească, atestată documentar încă din 1384, a fost mult extinsă în 1486 de către Ștefan. În fotografii nu foarte vechi apar mai multe ziduri, în prezent însă totul este invadat de vegetație. Domnul Anton ne prezintă intrarea într-un presupus tunel, poate doar un beci, amintind și de legenda tunelului care ar fi legat curtea domnească din Hârlău de dealul Catalina, lângă Cotnari. Curtea domnească era protejată de ziduri, precum și natural de terasa înaltă și mlaștinile Bahluiului. Din palatul de odinioară se mai văd porțiuni de ziduri, o serie de beciuri și ruinele feredeului domnesc, loc de învăiere, în imagine, mai bine păstrate. Curtea domnească a fost folosită de Ștefan cel Mare în repetate rânduri, mai ales spre sfârșitul domniei, după care, până la jumătatea secolului XVII, a fost reședința ocazională și altor domnitori moldoveni. Amintim pe Petru Rareș, care a construit în apropiere Biserica Sfântul Dumitru, și pe Radu Mihnea, care chiar a extins curtea în 1624.